Dragile mele, am ales să fac acest story în care vă prezint Sedrel, pentru că rilurile mele au avut de fiecare dată câte un detaliu despre aceste creme. De data aceasta mi-am comandat două. Plec în vacanță, tenul meu are nevoie de factori de protecție, de îngrijire, de luminozitate și de hidratare. Vreau să vă prezint încă o dată cele două creme, da, duo. Găsiți acest set chiar în linkul din acest story, dați click. Varianta de zi scrie day și noapte night. Crema de zi, pardon, are 25 factori de protecție, SPF 25. Nu vreau să pară reclamă, dar în ziua de astăzi cu greu mai găsești produse care să aibă conținut și ingrediente naturale. Ia uitați-vă cât de cremoasă e. Ia uitați-vă. Vreau să vă zic că rămâne pe piele. Eu mai am cei drept din cea veche, foarte puțin, dar de când am descoperit Sedrel, vă spun cu mâna pe inimă, eu nu am mai încercat pe fața mea alt produs. Ba mai mult decât atât, în momentul în care am mers la Dr. Skin, da, atunci când merg pentru o hidratare la aproximativ, nu știu, câteva luni, 3, 4, 5, 6 luni, depinde cum mă evaluează doamna doctor, îmi spusese doamna dermatolog, doamna doctor dermatolog, Lavinia, dar arată tenul tău foarte, foarte bine. Gândiți-vă că am și eu acumulat oboseală, petrec timp cu copiii acasă, e solicitant, mă duc la muncă, fac mâncare, dorm foarte puțin pe noapte și organismul meu deja s-a obișnuit ca noaptea, în momentul în care aveam orele de alăptat și vă spun foarte sincer, să mă trezesc și acum. Și atunci, oricât de mult am încercat să oferim pielii hidratare, dacă nu folosim un produs corect și cu aceste lucruri enumerate de mine chiar, nu avem rezultate desăvârșite. Eu vă spun din tot sufletul că ador gama de produse Sedrel, mă înțeleg și mă împac foarte bine cu această variantă duo. Uite, le aveți și aici ca să vedeți cum sosesc ele. Eu mi-am luat, v-am spus, de data aceasta 4, da, uitați, sunt aceleși. Deci 2 cu încă 2, da? Creme. Le iubesc, le ador, sunt la super preț. Cât mă țin pe mine? Deci cred că acum e februarie, cam o lună și ceva. Cele două creme și mai puțin din cele vechi, ba chiar 2. Dar nu fac economie la produs, nu pun mult pentru a nu avea în exces sebum pe piele, să zic, dacă nu hidratăm și nu întindem foarte bine crema pe față, nu e ok. Dați și voi click pe link și vă asigur că faceți o alegere bună. Vă pup!